Stai așa să te prind ca și... Aha, hai că te-a prins. Dă-i cricul la o parte, că are cricul ăla bun, fii atent. Acum filmează ea, nu? Da. E bine. Ah, nu păi. Nu mergi păi, mergi păi. Pe cauciucurile noi. Noi? Nu simt aia, o scapă pe mine. La mă după tine. Până te vezi cu ea, până și acum am mâncat, i-am dat așa mâncat piciorul. Dar după aia, după ce am mâncat toată și am văzut cu puterea lui ce vrea, dădeam în gușă pe aici cu a doua ta treabă, dar nu știu ce face, ca să fiu pe a doua. Dă-mi una de aia de zice de văzut, nu văd. Gata, apasă iară pe topoară.